cum să-ți spunem ție? Mie mi se pare jucăușă, Speedy. Ei, na? E lupticul meu. E. Ce-și apără lăpticul? Păi da. Gata, ai cu cine să te joci. Dacă poți să bea. Și nu cred. E radical diferit de Speedy. Dar s-a culcat? De ce le joci? Uite, uite, uite. Vrea să o cunoască. Spune că vrea să o cunoască. Deci la nicio treabă, vrea să lipăie. De seama că s-a deshidratat după drum. Bă, ce reacții nu poate să aibă ăsta mic. Nici nu-i interesant. Ce? Băi, frumusețe rară. Aoleu, cât bea. Aoleu, bețivule. Cât bei, mă, bețivanule. I-a trecut lui Speedy de scuipături. Da?